I-am zis, domnul, n-am nimic cu domnul administrator. Faceți, domnule, o barieră. Este parcarea de autoturisme în partea cealaltă, la intrarea din piață. Se vine până în față, știți unde are Cluj? De acolo se administrează protocolul. Știți cum? Fiecare de... Eu am înțeles, este un program de aprovizionare. Doamnă, vă rog frumos, veniți în fiecare zi să vedeți câtă aprovizionare se face. Eu i-am zis lui domnul administrator, domnule, faceți o barieră. Care vrea și are fonfeuri în el și vrea să vină cu sacoșa, dați, domnule, 5 lei, că avem nevoie la piață. Mai plătim pe cineva, mai asfaltăm ceva. Păi tu vrei să vii cu sacoșa între tarave să-ți iei 2 murături? Că știi, de particulatorii din mașina pe ale... Eu la ei mă refer. Eu sunt la agenții economici care... Sunt un simplu muncitor. Eu stau acolo, de acolo îmi câștig pâinea. I-am zis, doamnă, stau 2 minute. Domnule, dacă vin 30 de mașini și stă 2 minute, eu ce mai bun, că eu am un contract. Eu vin, eu trebuie să-l plătesc. Păi, și de la asta ne luăm la hârcă. Zic, lăsați că am să mă duc și eu, zic, la o ședință și am să ridic problema. I-am zis, domnul Ionaș, faceți, domnule, o barieră. Nu la cartelă. Nu, 5 lei. Pentru că banii ei pune și domnul administrație să facă altceva. Eu n-am notat această problemă. Ia să rog frumos. Și cu colegii trebuie să știi unde este traficul. Doamnă, știți cum nu strada? Exact la intrare. Exact la intrare. Am înțeles. Și mai este o dată și intrarea dinspre strada Carpați și dinspre strada Isaac. Nu, exact la colț, da? Când intri în piața asta de producători. Păi da, și se intră și de pe strada Carpați și de pe strada Isaac, unde spuneți dumneavoastră că e așa parcat. Unde spun eu? Da, în zona exact unde funcționați dumneavoastră. Nu, eu am zis așa, că mă voi consulta cu colegii de la Direcția de Întreținere și Administrare Patrimoniului, de la Poliție, astfel încât să nu se încurce circulația, vă promit că vom realiza. Și vă spun câte înjurături mi-am luat eu, pentru că eu îmi pun marfa pe scaun și dimineața spune, luați-vă, doamna, nu de scaunul. Iau scaunul, iar îl pun la loc. Ea mai luați și azi a spus, mai așteptați și voi cu mașina și m-a ajutat că mi-a... Și zic, da, să-mi pun și o marfă și după aia. Și vă spun că nu vă spun ce de dimineață mi-a făcut nervi. Zic, lăsați că mă duc și eu, zic, la ședință. Și am să-i spun. Și mai este o problemă, doamnă, dacă, Doamne ferește, se întâmplă un incendiu în piața veche, pe unde ies mașinile în partea asta, tronsolul nostru, până la toaleta din spate. Acolo e închis, am înțeles, primăria a închis pe partea cealaltă să iasă. Tocmai pentru a împiedica circulația prin piață. Da? Pentru că intrau de pe Isace sau de pe Carpați și ieșeau pe la Direcția Sanitar-Veterinară. Da. Și acolo s-au pus acei butuci, tocmai ca să nu fie circulație. Deci atunci, scuzați-mă, asta nu e nicio problemă. Tocmai nu am reclamații, da? S-a luat această hotărâre. În rest, nu am absolut nicio problemă. Atât m-a durut în cartierul meu, atât v-am spus. Cu piața sunt foarte mulțumită, asta mă nemulțumește total. Am înțeles. Și eu vă promit că o să se rezolve. Vă spun. Și mai sunt și producători care... Nu pot să vă spun că o să se rezolve până la sfârșitul anului, pentru că știți că este vorba de bugete, dar iau capul... Da. Și la săptămână se sparg țevile. Știți cum? La săptămână vine și vine și sap acolo s-a spart țeava de apă. Stați, doamna Nutel, mai stați jumătate de zi pe dreapta, că n-ai o să deschizi, că vine exact în fața ta. Sigur, iar băgați un cep, iar la 2 metri, iar se sparge țeava acolo. La săptămâna trecută a fost spart de 2 ori. Eu n-am putut să deschid pentru că nu aveam cum. Și doar și din păcate de la privații din zona aceea. Și știți cum, noi suntem la administrație, i-am spus, noi suntem chiriași la administrația piețelor. Zic, am să ridic și eu problema, zic că chiriașul plătește, dar mai are și un drept. Trebuie să mai ridice și eu problema. I-am zis, domnule, eu nu vreau nimic. Am spus, eu sunt așa cum sunt, mă descurc, îmi plătesc locul meu, dar am și eu un drept. Chiar așa să vii zilnic, să te... Doamnă, vă rog, credeți-mă, l-am chemat șefule, este că domnul ăsta de la Tărescu, nu dă nume, pentru ce se fâție în piață să bea o cafea. Vine, scoate din mașină, bagă la colomas, ia cafea, se duce până acolo, se întoarce la toaletă, iar trece înapoi. Și zic, domnule, zic, asta e chiar nesimțire curată. Atât am avut și vă mulțumesc și mă scuzați că și eu mă bucur foarte mult că măcar la sfârșit ați zâmbit.
Da, doamne. Și chiar vreau să... Mă gândeam la un lucru în momentul în care vorbeați. E atât de grea viața și trăim zile atât de grele, dar nimeni nu are grijă de noi mai bine decât noi. Și dacă ne protejăm măcar sufletul, este un lucru foarte important. Și ar trebui să discutăm sau să vorbim, că nu am venit să ridicăm tonul și să zicem pe un ton așa normal, că este un dialog. La sfârșit trebuie și să mai respectați foarte frumoasă și foarte scurtă. Și apropo de droguri, sunt consumatori, eu o recunosc. Doamnă, dar de unde le cumpără de la cine? Poliția știe foarte bine. Nu s-ar consuma dacă nu s-ar vinde. Aveți dreptate. Așa e. Deci te cunosc în crești și n-are cum un tânăr să ia de la mine. Nu e care știe că vinde și e imposibil să nu se cunoască în cercurile lor. Da. Atât. Mă mulțumesc. Domnul Rusu? Că am reținut? Ca să continui, să scurtez, să nu plictisim apropo auditorii. de poliție. Da, să termin. Experiența tristă m-a determinat ca să nu prea mai am încredere în poliția română. Îmi pare rău, cu toate că am avut prieteni foarte buni, foști colegi de liceu. Domnul Crăiescu, colonel, probabil l-ați cunoscut. Dumnezeu să-l ierte. Dar, în afară de faptul că eu am sunat la poliție că pe faleză e un vacar, doi motocicliști și cu prietenele și hi-hi-hi, ha-ha-ha și nu puteam să mă gândesc, până să vină poliția ca să termin. Motocicliștii se retrăseseră pe o bancă și cu prietenile lor, au venit polițiștii, iau. Și după câteva minute mi-au sunat la ușă. Să vă deranjeze, că dacă vorbeați... Ca să le semnez procesul. Eu prost le-am semnat, puteam să le spun clar, doamne, de unde știu eu, numele ăsta e ăla care era. L-am văzut din balcon, într-adevăr. Am semnat și după vreo 2 săptămâni, 3, poate, nu mai rețin, m-am trezit cu 2 tineri, într-adevăr civilizați. Ce să spun, n-am ce să le reproșez, la ușă. Domnul Rusu Mircea, da, știți că dumneavoastră ne-ați reclamat că noi, dar n-am fost noi, n-am știut. Și atunci mi-am dat și eu seama de gafa pe care am comis și le-am zis, băi băieți, îmi pare rău. Deci băieții probabil, în mod sigur, puteau să-mi dea foc la uși, puteau să-mi urmărească copilul când ieșea de la școală, sau puteau să mă prindă pe mine și să-mi dea cu ceva în cap. Și aveau dreptate, practic. Pentru că polițistul ăla nu trebuia să-mi dea mâine. Asta e părerea. Dacă îmi permite. Aștept și după și un alt aspect legat tot de poliție. Și revin la cine a mai scos domnul cu parcare. Pe strada Gării de bandadă, cred că mult mai mare decât pe Ilie Caragiale sau pe strada Gării, cel puțin de la Danubiu, în partea asta, înspre Piața Veche, e cea mai mare debandadă care se poate pomeni în orașul ăsta, cu toate că există un indicator acolo. Și acum, eu am primit Caracatița când am venit într-o sâmbătă seara mai târziu și am zis că duminica nu se scoate gunoiul. Și am parcat, poate cunoașteți cine cunoaște strada care am parcat chiar în intrarea de la. N-aveam alt loc. A doua zi dimineață am coborât intenționat să urc mașina. Deja avea Caracatița, am sunat, am plătit 50 de lei, am vorbit frumos și de-aia m-am ales numai cu avertisment, că altfel probabil aș fi luat și o amendă. Dar acum vreo 2 săptămâni era o mașină parcată, parcă oprit acolo, așa ca... Da, dar era BMW sau Mercedes. Era chiar Cipan. În față la Anghelichi, deci. În față la Anghelichi. Și mașina poliției vrea să iasă de pe Gărie. Din față intrau mașini după Isace și normal s-au oprit în fundul la mașinii, la Cipanul ăla și s-au oprit. Și eu am profitat, era geamul dat jos. Și am zis, domnul polițist, dar de ce nu-i puneți Caracați? Păi nu mai avem atribuțiuni de genul ăsta. Zic, dar un proces verbal de amendă la ștergător, pentru ce? Și atunci unde ne poate aduce pe noi poliția cu comportamentul ăsta? Când pe strada Gării parchează fiecare unde vrea. Și l-am întrebat pe domnul polițist. Zic, domnule, este drum public sau nu? Sunt indicatoare de circulație. Sens unic avem aia. Sunt indicatoare de circulație. E drum public. Ăsta cum a oprit aici? Deci nu iei măsuri. Ne aducem în situația să fim justițiari, să ne înțepăm cauciucurile, să spargem parbrizele. S-ar face cu plăcuță din aia, fiecare s-ar duce la primărie. Regulile sunt numai pentru cei mici, nu pentru cei mari. O rog, doamne, vin ăștia de la magazine și plătești la primărie cu asta acolo, important să parchezi așa. Nu poți să
știi ce omul la partea? Referitor la doamna care a spus de Piața Veche, în Piața Veche e o debandadă, cer scuze, o contrazic pe doamna care a spus că s-a restricționat circulația, nu știu unde, nu știu unde. Eu dacă vreau să plec de la Casa Sindicatelor și am treabă la fabrica de confecție, eu iau pe-n piață, că nu mă împiedică nimeni. Sau în Dărăt. În Piața Veche se circulă așa, fiecare unde vrea. Eu știu, când eram mai adolescent, eu stau pe strada Gării din 1984, de când s-a dat blocul în folosință. Erau bariere, cum a spus și dumneavoastră, doamnă, erau bariere și la intrarea pe Eminescu și la intrarea pe Isacce și era program de aprovizionare. Iarna era de la 6 sau de la 7 la 9 și vara de la 5 la 7, în funcție de cum se întunecă, cum se luminează. În rest, dacă vrea cineva, eu înțeleg că poate, dar nu orice vânzătoare îi dă telefonul bărbat sau ăștia mi-am uitat absorbantul acasă. Hai, dragă, că vin imediat și ți-l aduc. Și intră până în fundul pieții cu mașina. Eram odată cu sacoșile pline și mă claxonam un taximetrist. Și m-am întors și l-am întrebat, zic, care-i treaba? Deci că vreau să trec. Și eu vreau să merg. Păi, dar, zic, dar tu ce cauți aici, mă? Că nu-i drum public. Nu sunt indicatoare. În Piața Veche nu sunt indicatoare de circulație. Deci nu este drum public. Autovehiculele nu au ce să caute acolo. Este o idee bună. Să pună un indicator. Și cine are nevoie, cum a spus și... Piață, dar nu se respectă. Cum a spus și doamna, cine are nevoie, rămâne fără marfă, rămâne vânzătoare. Să plătească, îi ridică bariera, plătește, nu 5 lei, că poate să plătească ceva mai mult, că pentru 5 lei așa mă duc și eu cu mașina, ca să cumpăr 2 kg de Dar o roșii. cafea la unele nu merită să dai 5 lei. Cum vine pentru o cafea și pentru 2 gogonele, vine. Doamne, cu cartelă să fie, care e aprovizionează, piața are cartelă. Nu suntem absolut, doamnă, nu e chiar așa. Și o problemă cu care mă confrunt, în 1997, am făcut la Asociația de Locatari o hârtie, că nu prea erau calculatoare pe vremea. Am lăsat-o la, nu mai știu cine era, președinte de asociație, pentru o trecere de pietoni la ieșirea de pe strada Gării. În 84, când m-am mutat eu pe strada Gării, era trecere de pietoni. În 90, când și-a deschis, nu mai știu cum îl cheamă, toate că am mai avut tangenți cu el, prima brutărie, cred, din Tulcea. Unde acum e bancă, ce a mai fost? A fost cofrigărie, aici, pe Isacce, unde trecerea de pietoni. Și-a deschis trunchiul ăla brutăria, s-a desființat trecerea de pietoni de aici, de la ieșirea de pe strada Gării, s-a înființat trecerea de pietoni acolo. Eu nu cred că a fost ceva de șpagă de aia, că oricum era o distanță destul de mare de la actualul semafor și până pe Gării, fără nicio trecere de pietoni. Dar de cine a desființat-o pe a noastră? Pentru că strada Gării este cea mai populată zonă din județ. E cea mai mare densitate, că sunt cele blocuri comasate și cele mai înalte. Numai o pescană sunt 100 de persoane. Și vis-a-vis este piața. Și nu am treceri de pietoni. Acum câteva zile m-a apelat domnul colonel Antohi, e pensionar, vecin cu mine, poate îl cunoașteți, a fost comandant la municipiu. Am traversat ca de obicei neregulamentat și mi-a zis, bă, Mercedes, bă, că sunt camere pe aici. Și zic, da, să-l ia naiba de camere, dar poate se sesizează cineva din autorități și văd că, așa ca mine, sunt sute de persoane care traversează neregulamentat. Pentru că eu dacă am treabă vis-a-vis acolo, mă duc numai la Casa Sindicatelor să o golesc, după aia iar mă întorc pentru 100 și ceva de lei. Și altceva. Păi, dar nu, dar eu sunt și conducător auto, am și mașină, am și bicicletă. Dar în vest, în cartelul de vest, sunt 3 treceri de pietoni. Da, și nu mă deranjează, că circulăm în centrul orașului. Opresc, trebuie să face și așa se face să blochează interzicția. Nu mai cam atât. Aveam niște chestii așa să vă spun, astea sunt cu caracter general din zona mea. De pildă, lacul Ciuperca s-a dus naibii. Apa e mizerabilă, mi-e și frică să fac dești în apă. Eu mai făceam, mai și notam acolo, până la jumătatea lunii august. De la jumătatea lunii august, apa este infectă. Și aș mai propune, dacă toți sunt niște domni consilieri pe aici, strada Isacce ar putea să candideze pentru Cartea Recordurilor. Din 2010, de când lucrez eu la Alun, până în 2010 am lucrat la FERA. Dar din 2010, de când lucrez la Alun, cum am spus mai devreme,
Aproape zilnic mergeam la serviciu. Și pe jos, și cu bicicletă, am fost și motociclist o perioadă, și cu mașină în ultimele. Nu cred că a existat vreo zi că să nu existe pe strada Isace un șanț sau o groapă. Acum s-a săpat joi sau vineri. N-am monitorizat. Exact la ieșirea de păcări, imediat în stânga s-a săpat o groapă. Nu știu ce, să bage niște mații sau să săpate. S-a săpat vineri, joi sau vineri, sâmbătă, duminică, weekend, nu s-a intervenit deloc. Groapa e acolo, oricum n-au. Vă mulțumesc foarte mult în ce spune. Vă mulțumim. Referitor la lacul Ciuperc, vrem să vă dăm un răspuns. Deci anul acesta, deci vara aceasta, de stația de pompare de la gare a mers din 24 de ore, 20 de ore. Deci 4 ore a avut mai pauză. Deci băga apă în Ciuperc ca să scoatea apă. Deci timp de 20 de ore știți că am în văzut 24. trec aproape zilnic și văd diferențe din nivel. Dar nu se... Plus de asta, Nu se poate niște sunt filtre. 4 aeratoare. Deci de anul sunt 4 aeratoare, deci pentru pești. Niște filtre așa de benzine, de... Și alea chiar merg, dar dacă treceți pe malul Ciuperci și vedeți verdeața aia la suprafață, ca să nu considerați că sunt negativism, dar să vă spun și o chestie bună. Duminică, la ora 13:30, se lucra intens pe strada Dumitru Ivanov. Sincer de data asta. Mergeau alea, tulumbile alea din pătătorii. Chiar vă pot spune că și în satul pescăresc, de la marginea orașului, s-a lucrat duminică. Da, și eu vă pot spune că strada Isace de la barieră până înspre Mineri s-a început de anul trecut, de până iulie, august și încă nu s-a terminat. Strada Taberei tot din aceeași perioadă s-a început și încă nu s-a terminat. Da. Bun. Referitor la Ciuperc, am explicat. Da, referitor la ceasul noastră cu sesizarea pe care a făcut-o la Poliția, mă nu știu dacă a făcut la Poliția Locală sau la Poliția Națională, însă, ca să fie eficientă intervenția unui polițist, fie el local sau din Poliția Națională, și să termine cu un proces verbal de contravenție încheiat și care să nu poată fi atacat și anulat în instanță, trebuie un martor. Sunt niște ore la care nu prea găsești martorul. Noi preferăm să trecem martor pe cel care a făcut sesizarea. El, văzând faptele, și poate fi un martor foarte bun pentru procesul verbal. Deci, în ideea de a nu toată activitatea asta să fie degeaba. De-aia au încercat, probabil, colegii noștri să bătească martor acolo. N-a pus așa problemă. Înseamnă, da, ți-a pus identitatea dânsului, ți-a dat... Păi pe procesul verbal la martor se trece identitatea și când îi dai contravenientului procesul verbal... Păi nu are nicio logică. Pentru că el a sesizat poliția, ăla a luat măsuri, i-a luat și i-a interogat, i-a scris în procesul verbal și el după aia a venit la ușă la el. I-a dat toată adresa și așa, deci de-aia ne interoghez pe noi, pentru că a sunat... Păi este o... Este activitate care... Dar eu cred că polițistul putea să aștepte în instanță, dacă nu mai avea loc de întors, să dea identitatea aia. Nu așa... Procesul verbal trebuie să aibă niște puncte A, B, C și D. Dacă nu toate sunt completate, el este nul. Se poate anula. Haideți, de la Poliția de Frontieră nu e nimeni? Eu am curajul să afirm că braconajul nu se eradicheze niciodată, așa cum nu se eradicheze lucrările pe strada Isace, nici braconajul. Vă dați seama că societatea perfectă nu există. Eu am văzut și am făcut fotografii, le-am scos și pe CV-ul, cum se bracona lângă podbanile SRI-ului, de la nu fără puțin în dăr. Ce să mai... Oamenii braconau lângă podbanile SRI-ului. Eu știu că Serviciul Român de Informații nu are dreptul să controleze braconieri sau are datoria să informeze autoritățile statului. Alo, băi, comandantului de la Poliția de Frontieră, vedeți că ăștia braconează aici de zile întregi? Nu, da. Probabil că informațiile au ajuns acolo, nu trebuie și să facă activități. Dar cred că și acum au pricoanele întinse acolo. Iar referitor la trecerile de pietoni, vă dați seama la numărul de mașini care există acum în municipiul Tulcea, care nu este un municipiu foarte mare, cred că sunt în jur de 30.000 de mașini, trecerile de pietoni și parcările trebuie
puse în așa fel încât să mulțumească și pietonii și... Dar parcările cu plată nu ar putea să îi scutească de la plată pe cei cu numerele Tulcea? Să fie parcare cu plată, dar pentru cei din afara județului. Și eu, din câte mi-amintesc, parcă la Casa Sindicatelor pe vremuri cam așa era. Nu știu precis. Dar eu știu că era fără plată pentru tulceni. Pentru că vin din țară, se duc în baltă la pescuit, 5 zile, 10 zile și lasă mașina pe gări. Și nu plătească. Ce să plătească? Și eu când vin de la serviciu, mă rog, acum sunt pensionat, dar când vin acasă, n-am să-mi parchez mașina. Deci numărul de parcări făcute de către Direcția de Patrimoniu sunt limitate. Vă dați seama, terenul este limitat. Dar vine unul, un copilaj și parchează mașina în fața ușii. Am mai sunat odată, stați că asta am uitat, dar nu mai. Am mai sunat odată tot la cap numărul de la poliția locală, l-am pe telefon, de când m-au amendat pe mine. Am mai sunat odată că nu puteam să ies. Nu puteam să ies cu mașina. Sesizările pe strada Gării sunt foarte multe. Sunt foarte multe. Sunt și parcări de reședință închiriate de către cetățeni. E, lăsați la mine cazul. În zona la care m-am referit, nu e nicio parcare închiriată. E un singur loc cu o persoană cu handicap, care nu știu în ce măsură e o restricție. Deci parcările sunt limitate. Și atunci parcăm unde vrem. Haideți să vă mai spun o chestie. Mă cer scuze. Când am fost cu zilele Tulcii, am plecat și eu de acasă, vreau să-mi iau o pizza, de pe Dobrogeanu, Gherea, acolo, cu pizzerie alea, așa. Cu Sabinelor. Așa, cu Sabinelor. Așa, exact. La investiția cu Sabinelor. Și era sâmbătă. Și mi-am cumpărat pizza și am coborât pe la biserica cu ceas să vin spre strada Gării. Am văzut deja ceva animații. Era cu zilele Tulcii. Așa. Fac sensul generatorul la Delta, uf, poliția oprit, nu știu, o să iau, mă duc ori pe Babadac, găsesc eu pe Eminescu, las mașina pe în piață, blocat și pe Babadac, să iau înapoi, să mă duc înapoi pe Dobrogeanu Gherea, cum îi spune. Dar până să trec de primărie, domnul polițist, blocat, să o iau pe Mahmudie. Și am oprit mașina în mijlocul străzii. Am coborât, zic, unde mă trimiteți? Zic, la Bididia n-am ce să fac. Păi nu, că încolo e blocat, încolo e blocat. Zic, și eu ce să fac? Zic, eu las mașina aici și gata, mi-au pizza și mă duc acasă. Păi nu, că vă amendești, nu știu. Păi la urmă am luat-o și am parcat-o pe Mahmudie imediat, din blocul ăla cu scara vizibilă. Așa, cu geam. Deci care a fost treaba? Ei au fost anunțați că urmează să plece de pe Isac și după aia când m-am dus să explicați, am văzut trecând convoiul cu coreieni, aia, erau... Așa, e corect, dar domnii polițiști când primesc informația de la poliție, li se spune, băi, uite, ăsta e programul, la ora H se pleacă de la sala sporturilor, ajung acolo. Da, păi și închidem tot orașul? Pentru 2 ore cât au stații, pe de-aia sunt stații radio. Acum toate întreprinderile au stații radio și colaborează. Și spuneam, doamne, au trecut din Saci, blocăm pe Babadac. Au trecut din Babadac, blocăm pe Mahmudie. Să nu mai avem nicio manifestație, să nu mai vină nimeni. Păi nu, dar blocați tot orașul. Au mai fost, doamne, dar s-au blocat străzile pe rând. Că ea n-au încălzit tot orașul odată. Problemele semnalate de dumneavoastră, domnul Rusu, au fost reținute, notate și îmi cer scuze numai puțin, dar trebuie să ajungem la finalul listei. Rugămintea mea este de a fi succinți în punerea întrebărilor ca să poată să pună și ceilalți întrebări. Și am să iau după din această... Domnul Zaharia Ion. Deci sunt președinte Asociației 2001 de Păgării și 2001. Și o să fiu foarte scurt. Deci o întrebare pentru Agvasel. Cum calculează apa pluvială și o facturează? Pentru că din ianuarie și până acum tot 10 metri cub în fiecare lună. Nu știu cât apă în Spicea.
A doua întrebare pentru Energoterm, care ne-au preluat de la Montenegro și toate celelalte. Dacă pot face contorizarea separată a apartamentelor, cu contract individual pentru fiecare proprietar, pentru că eu nu vreau să mă cer cu fiecare să ne casez banii. Și la apă. A treia, pentru poliție. Pentru că stau acolo și ies frecvent cu mașina între Casa de Sigură Sănătate și barul care e acolo la teatru. Deci este foarte. Se parchează mașinile acolo pe sens interzis. N-am văzut pe nimeni să, inclusiv domnul Nan la poliția Tulcea își parchează mașina acolo și nu pot să intri de multe ori la Sigură Sănătate și când n-au parcare, n-au nimic. Și nu pot să întreb pe nimeni. Și a treia, deci cu un grup de președinți de asociație, am inițiat demersurile pentru înființarea Federației Asociațiilor de Proprietari pe Tulcea. Am stabilit statutul toate celelalte. Cu domnul Constantin am discutat pentru un spațiu ca să putem merge la tribunal să ne înscrim. Avem promisiuni că se va rezolva și invităm pe ceilalți președinți de asociații dacă vor să afilieze, pentru că este mai simplu să te ceri cu o federație decât de un singur cu Avaser, cu Energoterm și tot celălalt. Dar nu vă certați. Nu mă cer cu noastră. Colaborăm. Colaborăm, dar eu am zis colaborăm. Deci astea au fost mulți și fără... Președinte, vreau să zic că și este o idee foarte bună cu federația aceea. Deci noi am făcut statutul, am făcut, dar trebuie să trec la tribunal să ne scrie. Deci suntem 6 președinți de asociații care am făcut demersuri. Domnul Constantin ne-a primit lucrurile statutul și toate celelalte. Ne-a trăstit că nu are spațiu. Am fost la audiență la domnul viceprimar Șacu. Ne-a promis la fel. Este mai ușor de lucrat. Comunicarea va fi mult mai eficientă. Așa că nu cearta, ci comunicarea. Te mai vin și venim în sprijinul dumneavoastră. E foarte bine. Asta vrem și noi să... Mare drag să vă... Vă vedeți și unele asociații în care sunt chiar probleme și sunt probleme care trenează de ani și ani de zile și lucrul acesta se răsunge tot în nemulțumirea oamenilor de rând. Pentru că sunt bube care, eu cel puțin de 5 ani de când sunt, de la an la an sunt aceleași asociații cu probleme. Eu sunt mulțumit că la mine, deci am reușit să-i convin și apa caldă și apa rece și vreau să fie la zi, să n-am dat... Nu avem probleme, știu. Și tocmai de aia, deci sunt... Și îmi permit acum să răspund la prima întrebare noastră vis-a-vis de apa meteorică, cum îi spunem noi în numiți. E dată de un coeficient stabilit din media precipitațiilor dintr-un an anterior. Să le rugăm să nu mai nou? Trebuie să fie mai mic, da. Deci cum a fost anul acesta un an secetos, indicele CACA, indicele acesta ne-l dă ANM-ul. Deci nu ne facturează această medie de precipitații. Absolut. La motivat este mai mic, la anul va fi mai mic, da. Asociația nu trage din pământ apa, plătește 38 metri cub și noi plătim 70 care trece Dunărea până lângă noi. Da, dacă trece Dunărea, nu puteți să beți apă din Dunăre deja. Iar pentru a se face, s-au făcut niște investiții. Păi da, dar și în perioada asta, dacă dumneavoastră vă uitați în jurul dumneavoastră, s-au făcut niște investiții. Investiții la cele postă. O stație de epurare. Dar nu, eu nu privesc blocul. Dumneavoastră aveți obiceiul de a vorbi bloc. Blocul privește asociația de lucratari. Și implicit dumneavoastră, care sunteți foarte integranți. În rest, dacă priviți în jurul dumneavoastră în rețeaua de apă și canalizare și de epurare, s-au făcut unele investiții. Iar o stație de epurare, iar Aquaserul a investit în 4 stații de epurare, aduce doar costuri. Da, domnule, dar de atunci când s-au făcut investițiile astea, nu s-au amortizat deloc? Dar vreau să vă spun eu. Deci o stație de epurare nu aduce, ea generează doar costuri. Gândiți-vă că a crescut 1 miliard, numai o stație de epurare consumă de energie electrică. Hai că sunt minciune astea. Vă invit atunci. Trage de la 200-300 de metri adâncime apa la munte, trage cu pompele alea și cu 38 și noi trage din Dunăre, care e apă curge direct în Dunăre. Eu vă invit și chiar să vedeți topul prețurilor la
nu avem nicio Dar apa miserabilă se scurge în Dunăre. Nu, e... De la delta 20 de metri mai înspre Tulca sau ce, miroase de... și o mizerie infernală. Eu vedeam că unii nu pescuiesc acolo, n-aș lua un pește de acolo, nici de amoaca să merg. Eu sunt convinsă că sunt și alte probleme, dar sunt la fel de convinsă că domnul președinte Zaharia așteaptă răspunsul la întrebarea că e energotermă. În legătură cu încheierea de convenții individuale, deci ce pot să vă spun este că noi avem un program care a început în 2013 și se va termina în 2016. Acest program a fost aprobat în Consiliul Local. Deci, la anul, după ce încheiem toate convențiile pe zona energoterm, atunci vor supune atenției Consiliul Local o altă hotărâre prin care vom încheia și cu asociațiile de la Dalchia. Deci, sezonul acesta, îmi pare rău, o să rămâneți la asociație. Și îmi pare foarte rău că am fost în martie când a preluat Dalchia și mi s-a spus, dacă nu se înțeles contractul, nu o să am căldură la ea. Dar de... Pe asociație. Deci când am spus că vreau contract individual și mi s-a spus că nu sunt de acord. Și să semnez pentru asociație ca să am căldură iarnă. Deci asta a fost răspunsul dat de către dumneavoastră. O să rămâneți asta a fost ca asociație. De la asta a fost răspunsul inițial, nu contractul nu mai sunt. Deci când m-ați preluat, am chiar să mă contract. Și când am vrut să fac contract individual, mi s-a spus că nu pot să fac. Și dacă vreau să am căldură iarna asta, trebuie să închei contractul pe asociație. Nu pot să fac pe o persoană. Energotermul trece în monopol. Concurență nu mai există. Deci noi alte soluții nu mai avem. Acceptăm ce zic deci. Vis-a-vis de răspunsul pentru întrebarea care ați pus-o dumneavoastră, contractul rămâne cu asociația. Din ceea ce a prezentat domnul director Bâscă chiar aseară la întâlnirea din Dallas, a zis contractul rămâne cu asociația, dar până în momentul actual s-au încheiat convenții individuale, deci nu contracte, convenții individuale cu 85% din populația care era pe energoterm. Pentru că în cursul acestui an a fost preluată Dalchia, începând de la anul se va intra cu o hotărâre de Consiliul Local pentru încheierea convențiilor și pentru cei care au fost la Dalchia. Între timp, așa cum v-a zis și doamna director, se continuă încheierea convențiilor individuale, cei 25% care au rămas de pe energoterm. 15. Matematica. Nu, doamnă, dar nu-i corect. Nu-i corect. La Asociația Y, sunt de pe gări. Agua Serbiu, singură societate, acceptăm prețurile cum există concurență. La energoterm, singuri, nu se face. Energo, singuri, ei noi suntem proști care cotizăm cât ni se cere. Doamne, dar închipuiți-vă pe stradă 3 conducte de la 3 societăți ca să existe concurență. Haideți să fim realiști. Dar nici așa nu se poate. Păi, indiferent ce preț propune, noi nu avem niciuna, nici... Anul trecut. E până acum am fost... Anul trecut, dumneavoastră ați fost la Dalchia, da? Da, și am fost foarte mulțumiți. Care a fost prețul pe gigacalorie pe care l-ați plătit dumneavoastră? Da, eu nu știu, acum eu nu eram anul trecut, dar am fost foarte puțin am plătit. A fost același preț ca și la energoterm. Deci, în orașul Tulcea, ca și celălalt oraș, există un singur preț. Că nu e normal să există concurență. Nu e normal să există concurență. Deci, și Dalchia avea același preț pentru populație și noi avem același preț. Deci nu au fost prețuri diferite, ca să spuneți că există... Și canalul colector de pe gări nu s-a mai curățat deloc anul acesta. Plus de asta, s-a făcut trecerea aceea, când m-am ridicat, mă scuzați, n-am fost pe listă. În spate, pe gări, unde s-a făcut, practic, paralel cu Isacii. Circulă pe unii sens unic. Fiecare când mai servește ceva, fugi pe acolo, că se poate noi poliții. Și muzica dă dum la maxim, strada este făcută praf, s-au făcut niște găuri, nimeni nu repară nimic acolo, plus întreținerea asta care se mai făcea un măturat, un ceva, anul acesta nu s-a mai făcut. Deci canalul de pe... Eu am făcut și o sesizare la
Dumneavoastră la primărie aștept un răspuns pe mai multe probleme. Da, am primit solicitarea dumneavoastră și am fost în zona respectivă chiar astăzi. Plombele se vor face săptămâna viitoare, cum ne va permite timpul. Sunt lucrări ale altor operatori, doamnă, ei ar trebui să-și refacă, să-și aducă la starea inițială, la care era carosabil la momentul respectiv. Mai mă trebuie să desparte. Exact ce spune doamna, cetele de copii vin de pe Valența, ascund între blocuri, pe locurile acelea unde sunt contoarele de apă. Acolo se fumează, acolo inclusiv sex fac acolo, să știți. N-aș ști să le faci. Muzică și tot ce vrei. Avem patrulăm în zonă. Noi patrulăm în zonă. La fel și Poliția Națională. Și vreau să vă spun, doamnă, apropo de canalul colector după strada Gării. Eu am fost și am văzut și acum am pus pe parbizul mașinilor ca să-și ridice mașinile 2 zile, atât ne trebuia, că aveam echipare. Așa. Păi dar 2 zile se puteau debarasa de ele acolo, curățam că mergea foarte repede și era toată lumea fericită. Cum să curăț canalul, că acolo ați văzut că sunt dale, sunt și cele gaghelele din fer, așa și trebuie utilaje grele acolo, cum să le scoate dacă sunt mașinile parcate pe ele? Da, doamna președintă, nu neapărat asta este, ci constat acum că s-au pus acele bilețele pentru 2 zile ca să se ridice mașinile. Eu cred că trebuie o comunicare, apropo de federație, o comunicare și o conlucrare între dumneavoastră, vecinii de acolo, știți foarte clar ale cui sunt mașinile și dumneavoastră. Și nu vorbesc neapărat de dumneavoastră, ci și asociațiile din zonă să anunțe, iar societatea să vorbească și cu asociațiile când intenționează. Anul trecut sau acum 2 ani. La fel am vorbit cu asociațiile și nici atunci a trebuit să apelăm la poliția locală și am stat paznici poliția locală ca să nu parcheze mașini. Nici atunci nu înțelegeau. Dacă nu ridicați mașinile să le suceți într-o mașină. Dar nu ridică nimeni, doamnă, mașină. Și trebuie să, deci, cu poliția locală, cei care sunt cu parcările la care au plătit, deci mâine nu parchez mașina aici, cu plățăm miliardă. Deci e foarte simplu. Că sunt care stau la blocul 3, 4, 5 și 6. Deci sunt oameni care se cunosc acolo. Se poate face o comunicare și se știe foarte clar care sunt persoanele care au parcările acolo și comunicare. Da. Eventual vă pot da numele telefonic. Noi avem posibilitatea ca și Poliția Națională să intrăm în bazele de date și putem afla proprietarii mașinilor, adreselor și mergem la ei acasă, așa cum în alte activități am eliberat parcări, am eliberat... Putem face chestia asta, dar trebuie să... Deci sunt numele telefon la domnul Constantin, că sunt contracte încheiate la Viața acolo, deci care au parcă și se pot... Vom de la domnul Constantin, dăm parcați mașina, că se pot... canalul și... Asta sunt și soluții. Domnul Cergău de la Servicii Publice, pe care nu l-am prezentat, a venit ceva mai târziu. Iată că se găsește o soluție și la această problemă. Pentru că... Nicio problemă, dar, domnul Zaharia, mai este vreo altă problemă semnalată de dumneavoastră la care n-ați primit răspuns ca să trecem... Mai am treabă care o lămurim. Cu poliția în particular. Cu poliția în particular, cu mașinile care se parchează. Domnul Mercaș Doret. Dacă îmi permiteți, cu parcările. Da? Cunoaștem foarte bine, zona Strada Gării este o zonă aglomerată, în special la anumite intervale orare, în special pe timpul nopții. Vom monitoriza aceste aspecte. Problema este, într-adevăr, este o problemă a comunității. Datorită lipsei locurilor de parcare, dar nu negăm faptul că mai sunt și oameni mai nu prea bine intenționați și o parchează exact cum nu trebuie. Da, la parcare. Deci este exact de Casa de Asigurări Sănătate și barul. Da, probabil acela. Da. Sunt
e semnul pus, dar sunt 3-4 mașini care blochează inclusiv pe trecerea de pe trotuarul unde sunt casete și căruci, nu pot să trec pentru că sunt 2-3 echipi care au mașini și se duc la bara aici sau se duc pe un partea. Deci să înțeleg că este vorba despre consumatori și nu de către cei care lucrează în zonă. Nu, deci sunt... Bun, vom verifica aceste aspecte și... Sunt cei care parchează acolo și niciunul nu i-a luat... Avem doar poliția locală, a pus la 1 Carapacea și după 20 de minute a venit doar și avocat și a plecat cu mașina. Da, o să verificăm aceste aspecte. Deci, eu am stat și m-am Mă numesc Mercal Doresc, locuiesc pe strada Gării 34. I-am spus scurt. Doamna directoare a început cu felicitările. Mulțumim din suflet, dar unde se merite pentru aceste felicitări? Le-ați motivat. În prezidiu Da. În prezidiu avem economiști, ingineri și polițiști. Da? Lipsesc preoții și medici. N-aș vrea să fiu de la început critic, dar cazul de la Asociația 45 de pe strada Gării, când în timp de 3 ani de zile nu s-a ținut adunarea generală, această asociație de proprietate funcționează legal? Întrebarea mea, sunteți economiste, eu am lucrat 30 de ani contabil, revizor contabil șef. Înseamnă că n-au fost probleme, domnule, de aia n-a fost adunarea generală. Nu, lăsați-mă să termin eu. Da, rezultați noastră. Este legală asociația că nu a făcut adunare, n-a convocat și n-a ținut adunarea generală în timp de 3 ani? Ultima ședință asemenea să se fofilească ca vulpea să se facă bolnavă, deși aveam doctor în sală, să intervine pentru asemenea. Mi-ar fi rușine să mai vorbesc ca asemenea vorbi. Legea 230 pe 2007 o spuneți foarte bine. Nu vorbim de instanțe de judecată. Nu mai vorbim de poliție. Domnul Ilescu, parcă, da? Da. Mulțumim de suflet pentru activitatea subofițerului și subordonatul noastră. Am lucrat de la muncitor necalificat din 64 și până la contabil șef și acum sunt pensionar, în an de zile. Ce paznic a fost. Vine într-o 25 decembrie la stadionul Cosma Zaiț. Îl aveți pe Ciortan Dragordal, cunoașteți? Ciortan Dragordal, referiți la poliție? Poliție, da. A venit pe acolo, l-am dat afară și îl chem dau la 112. Vine alt coleg de-a lui Pâtea, mai deștept. Mă amendează pe mine. De ce am adus eu, a venit o femeie de Crăciun să-mi aducă 2 bucăți de cozonac. Eu aveam nevoie de oameni de acolo ca să cunosc tot împrejurimii, ca acolo să știți cei pe cavalului, știți. Da, foarte bine. Nu bine, deci foarte bine. Dacă îmi permiteți, este un caz particular, din câte știu, da, cazul acesta a ajuns, ați contestat procesul verbal, a ajuns în instanță. Da? Bun, nu știu acum ce s-a întâmplat, dar vă spune ce s-a întâmplat, doamna judecătoare nu mi-a acordat dreptul la apărare. Deci judecătoare și îi spune în procesul verbal să vă aducă noastră. Polițistul a avut un instinct să-l amendeze pe respectivul. Da? A avut un instinct. Mai aveți așa ceva? Păi nu știu, întrebarea mea este, în instanță, judecătorul va da câștig de cauză sau nu? Unde sunt câștig de cauză dacă mi-a refuzat dreptul la apărare? Prevăzut din... Deci, și aceasta poate să fie un aspect, subiectiv. Cine stabilește indemnitate? Domnule, vă rog frumos, haideți să... Deci, haideți să discutăm. Cât aveți un astfel de caz? Cine stabilește indemnitatea președintelui? Nu am înțeles? Cine stabilește indemnitatea președintelui? Adunarea generală? Asociația și adunarea generală a asociației. Dacă nu s-a ținut de 3 ani de zile, cum funcționează această asociație? Păi dar e obligat, doamnă, prin legea 230, că am primul trimestru la anul respectiv să am făcut în instanță cu 93 de semnături. Asta e instanța
S-a ajuns la Strasburg, eu din ziare de bază am trimis acolo, când judecătorul de la Oradea îi reduce pedeapsa tatălui unei prostituate, dar poate să expie. Nu e departe, ursul când joacă la vecin, și la noi, nu? Nu mai vorbim de asta. Deci ați spus noastră că sunteți de la Asociația 45. Eu mi-am notat aici, după cum știți, dumneavoastră ați felicitat pentru mine. Nu. O să intru puțin în amănunte ce am felicitat eu. Câte verificări s-a făcut de către biroul Asociației de Locate de Registrare Conforme, de către cele 3 persoane puternicite la Asociație de Locatari? Punct. Da. Vă pot răspunde? Da. Acum, eu nu știu câte controle s-au făcut de către Direcția Administrației Publice Locale, birou asociației, pentru că eu sunt director la Direcția de Asistență și Protecție Socială. Da? Dar ceea ce vă pot spune este că au obligația verificării asociațiilor de locatari, iar conform legii 230, care am și citit-o și eu la un moment dat, într-adevăr, trebuie cel puțin o adunare, nu cel puțin, o adunare generală pe an. În primul trimestru. Exact, în primul trimestru. Aveți dreptate. Eu, acum, într-adevăr, aici nu este niciun reprezentant al Direcției Administrației Publice Locale. Noi ne-am notat această problemă și o vom semnala astfel încât luna viitoare vom veni cu răspunsul, dar până luna viitoare vom solicita noi, ca și compartiment de specialitate din cadrul Direcției de Asistență și Protecție Socială, vom solicita Direcția Administrației Publice Locale verificarea situației în teren. Deci verificarea la Asociația 45 dacă sunt procese verbale a unei adunări generale. Și vă rog să fie publicat în InfoUTI. Da? Și încă niște probleme. Vrem să facem contract cu Aquasel, cum sunt alte alți locatari de pe strada Prasă, în spatele politic. De ce e această discriminare? Cum avem contact cu rețelul, plătim imediat, așa vom fi și cu Energotel. Acolo unde nu e dreptate, nu pot să zic. Mâine o să vă vedem primăriții și atunci o să fie o chestie. Nu vorbim de așa ceva, nu vorbim foarte mult. Noi acum discutăm de problemele care sunt problemele administrative. Da, dacă am greșit cu ceva, asta mi este expunerea mea. Da, apropo de ceea ce ați spus, că am lăudat la început, eu am felicitat și am aplaudat în primul rând eu cetățenii care în cursul anului 2013 au venit cu cererea să se înscrie ca și voluntar. Deci o activitate, să desfășoare o activitate pe cartier, fără retribuție. Și vreau să vă zic că primul domn care a venit și s-a înscris în Consiliile Civice de Cartier a fost imediat după ședința de Consiliu Local, când s-a aprobat, cu ziarul în mână a venit, ziarul Delta. Vreau și eu aici. Credeți-mă, a fost un act de curaj înființarea acestor consilii civice de cartier, adică persoane, cetățeni care să vină să desfășoare o anumită activitate neretribuită. Și acea activitate să fie de identificare a problemelor, ceea ce am spus mai înainte. Mi s-a zis că nu se va putea face așa ceva. Dar cetățenii municipiului Tulcea au demonstrat faptul că iată că se poate. N-am ajuns la performanțe. E adevărat că n-am ajuns la performanțe. Dar mi-ați ridicat mingea la fireu acum și trebuie să laud și un alt lucru. Să știți că nu numai noi am văzut-o ca o idee bună înființarea acestor consilii civice de cartier. Și nu este vorba de prezidiu care este aici. Nu. Suntem în fața dumneavoastră pentru a răspunde la întrebări. Înființarea consiliilor civice de cartier în municipiul Tulcea a constituit o informare, de fapt, conținutul raportului de țară al României către Uniunea Europeană a
conținut funcționarea Consiliilor Civice de Cartier în Tulcea ca un model de dialog între cetățean și autorități. Că nu am ajuns la performanță, e adevărat, nu am ajuns încă la o comunicare bună, la o rezolvare a problemelor bună. E adevărat și lucrul ăsta, mai avem mult până departe. Eu am felicitat oamenii care au venit și și-au desfășurat o activitate. Două probleme, am verificat două asociații de proprietari. Una la domnul Mihai, care era pe firul de păstrada Isacei, și a doua pe strada Podgorilor. Vă spun, mi-am pus mâinile așa în cap când am văzut așa ceva. Adică chitanța dumneavoastră era operată la domnul Vasiliu. Vasiliu era la Ionescu, Ionescu era. Nu am, într-o lună de zile, nu am văzut așa ceva. În viața mea vă spun că am parcurs 30 de ani numai totalitate. Luam dosarul meu de verificare de pe strada Podgorilor și se vedeți e acolo. Am rămas acolo 2-3 ani, m-am judecat ca să-mi plătească, a fost de 2300 de lei. O lună de zile am muncit zi, noapte și pentru 3 ani de zile. Și am ajuns o manifestă ca să-mi plătească. Intră administrator, un electrician. Intră președinte, un conducător auto. Păi, domnule, acolo trebuie să ai niște aptitudini, trebuie să fii format. Mă duc în locul domnului inginer mecanic la motoare. Nu poate. Și chiar au fost câteva la aceste întâlniri, dacă președintele este numit de primărie. Nu, președintele asociației este ales în cadrul adunării generale. Exact. Organizație. Nu știu, domnule, la adunare generală. Când faci și o adunare generală, nu vine nimic. Spuneți că de 3 ani n-am mai făcut. Dar revin la un lucru pe care l-a zis domnul președinte Zaharia puțin mai înainte, înființarea acelei federații a asociațiilor de locatari. Cred că va rezolva foarte multe probleme acest aspect. S-a ridicat o problemă vis-a-vis de Aquasel? Contracte individuale. Exact. Deci, în primul rând, trebuie să faceți deosebire între contracte individuale și convenții individuale. Ceea ce spuneți dumneavoastră pe alul nișului este o scară de bloc în care s-au făcut contracte individuale. Asta a făcut rețea nouă, rețea proprie, cu apometre de aceeași clasă de precizie care le are și Aquaserul la branșament scării, de clasă de precizie și a fost investiția proprietarilor de bloc. Nu toți, nu priviți toți. Sunt ceva convenții individuale care sunt Asociația 24, iar convenții individuale se face tot pe branșamentul scării. Convenția civil este egal cu contract. Codul civil aprobat. Eu vă spun din punctul nostru de vedere, contractul individual este atunci când ai branșament propriu și aceeași clasă de precizie care se înregistreze absolut cum înregistrează și contorii Aquaserului și convenția individuală este pe branșamentul scării. Iar la contracte individuale chiar susținem, dar înseamnă investiție proprietarilor, investiție pe proprietate privată. N-ar fi intermediare, n-ar mai fi intermediar, acum s-a modificat și legea și se pot pune contoare pe scară. Nu mai, cum a fost în trecut, obligativitatea să facă... La gaze ai explicat cum Calamara te face de trecut. La gaze, exact ca la gaze sau curent. Până acum trebuia musai să fie la limita de proprietate, adică la limitarea scară. Cine va suporta? Proprietarul de apartament. E proprietate privată. Și apometele de care cui sunt? Are proprietarul. Proprietarul și cumpără dacă vrea să-și facă. Absolut. Deci se face camera momentelor care fiecare și face fiecare. Noi chiar am stat la dispoziție cu soluții.
Am oferit soluții tot timpul, deci pe contracte individuale suntem deschișori. Acum am observat că, de fapt, doamnele sunt ultimele pe această listă și ceea ce nu... Așa că o rog pe doamna Iosif Maria. Bună seara! Dar doamna și vreau niște informații de la Energotel, de la APASER și dacă este un reprezentant al primăriei. De la Energotel, referitor la apa caldă, facturile pleacă de la Energotel au un singur preț pentru toată Tulcea, nu? Pentru că sunt niște contoare de unde se iau, se facturează și pleacă spre asociații. Am doar două asociații, care vreau să vă spun. Asociația 26 este 26 de lei și 50 de metri cub. Asociația mai jos de noi, parcă 18 sau mai știu tot de Gavrilo, e 23 de lei și 50 de bani. De unde e această diferență de 3 lei pe metru cub? Dacă un om a dat 3 metri cub într-o lună, e o diferență de 9 lei. E o diferență, să recunoaștem. 26,50 este pe care nu pot la asociația 26, iar la cea mai de jos, să nu spun unde e 18, e 23 de lei și 50 de bani. O diferență de 3 lei pe metru cub. Am o întrebare. Prețurile astea, ceea ce spuneți dumneavoastră, sunt conform unei facturi sau ceea ce este afișat? Sunt afișate pe listele de... Nu. Stați, doamnă, dacă este așa, deci întreb încă o dată. Este afișajul pe stat. Lăsați-mi să vorbesc. În momentul când noi am două facturi de A și B și rezultă niște prețuri, e una. În momentul când dumneavoastră citiți pe o listă de scară de la asociația X, exact ce a spus dânsul mai devreme, sau ce spuneam domnului Zaferia, parcă. Deci, fiecare asociație, la asociația 26, deci la domnul Zărăncean. Deci, dumneavoastră citiți niște liste. Dar de la Energotel nu pleacă cu 500 de metri cub de apă caldă. Stimată doamnă, calculul ăla, la 2 lei, cât a spus dumneavoastră, 2 lei 30 cu 2 lei 80, îl faci niște asociații, nu noi. Da, adaug că asociația n-are treabă. Stimată doamnă, păi și dacă avem două facturi, pe dar dumneavoastră faceți, adică ne întrebați, o situație, doar care este afișată. Pentru că ei știți ce spun? Ăsta este prețul care l-am primit de la Energotel. Bun, de la Pentru că, încă o chestie, asta e o problemă cu prețul, deci mi-a să răspuns. Am înțeles. Nu-i transparent, deci eu vorbesc cu toată în față. Dar voi nu se fi controlezi de cineva. Este. Noi suntem controlați. Da. Orice asociație trebuie să aibă